Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod de The Long Drive. A plăcut foarte mult în ceea ce privește vizualizările, pentru că în ceea ce privește like-urile a fost dezastru. Peste 200 de vizualizări și like-uri prăpăd, prieteni. Deci dacă mai vreți să vedeți The Long Drive, rupeți butonașul ăla de like să strângem măcar 40 de like-uri la acest episod. Dacă nu o să strângem 40 de like-uri la acest episod, nu o să mai pară episoade de The Long Drive, pentru că nu cred că vă doare acolo degetul și mânuța să apăsați acel butonaj de like care este complet gratuit. Că poate unii din voi sunteți speriați că plătiți ceva sau habar n-am. Este complet gratuit, băieți. Complet gratuit. La 40 de like-uri o să apară următorul episod de The Long Drive. Dacă nu o să se strângă, atunci acesta o să fie ultimul episod de The Long Drive. Pentru cei care au văzut ultimul episod, știu cu siguranță despre ce este vorba și știu cu siguranță ce surpriză astăzi am pentru voi. Ce surpriză am astăzi pentru voi. Este vorba de... A venit... Iarna, băieți, a venit iarna în The Long Drive. Wow! Aici sunt puse sticlele astea să ne antrenăm la tras, probabil, cu pușcoaciu. Și acolo ne așteaptă și mașina noastră, o vedem verde de această dată. Avem o mașină nou-nouță, pregătită pentru a face nebunie aici în The Long Drive. Hai să o vedem de ce este în stare, să deschidem aici ușile și să ne uităm puțin la ea. Bă, e cam terminată, sincer să fiu, de rugină. Ar trebui o portieră schimbată. Ar cam trebui o portieră schimbată. Dar ce să facem? Asta este. Asta este, băieți. Unde dau, gen? Ok, aici. Ia să vedem. Hai să reparăm așa cât se poate repara. Bun, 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 bun. Mai avem pe aici, pe la portbagaj, probabil, ia să vedem. Bun, bun, bun. Ușa asta nu cred că o mai scoatem noi din boale. Ba, vezi că am scos-o. Vezi că am scos-o. What? Foarte, foarte șmecher. Ce e ăsta? Ah, un lingău e ăla. Aici avem o revistă, un brăduț. Uite, avem o vopsea. Ok. Ok, ok, ok. Și putem vopsea asta oare? Merge să o vopsim? Hai că merge dacă e. Merge de se rupe. Nu merge, băi, din păcate. Asta trebuie schimbată. Asta trebuie schimbată, băieți. Și asta trebuie schimbată. Bara asta nu o putem vopsi, ia să vedem dacă merge vopsită. Deci bara nu merge vopsită. Ce face? Așa nu facem nicio brânză. Trebuie să schimbăm portierele, asta e clar. Uite, avem o chestie de genul ăsta. Ia să vedem dacă putem să o montăm. Hai să o las eu jos prima dată și să scot asta. Să pregătim așa puțin mașina, zic. Dacă tot... Hai să o luăm pe asta. Bun, altă treabă, nu băieți? Altă treabă. Avem un binoclu aici. Avem water. Ok, nu ne interesează. Și niște gazolină avem, băieți. Hai să luăm gazolina asta. Să-i dăm un pic aici. Să deschidem ăsta. Să luăm asta. Să dăm tab. Să alimentăm. Cam asta a fost. Se mișcă cam dubios jocul, sincer să fiu cu voi. Cam dubios se mișcă. Nu am de ce să vă mint. Ușa asta cum se deschide? În interior sau în exterior? Înspre mine, ok. Se mișcă dubios de la o vreme. Nu înțeleg de ce. Oricum nu este bine optimizat, asta este clar. Nu mai avem nimic de luat de pe aici, de pe acasă. Mă, normal ar trebui să plecăm, zic. Uite, avem un burete. Iar buretele ăsta știu că este destul de bine de luat. Cred că avem portbagajul aici noi. Eu cred că avem portbagajul aici, ia să văd. Da, da, da. Uite, avem și roată de rezervă acolo. Ia să punem noi burețelul aici. Ok. Hai să închinem capota. Și eu zic să-i dăm drumul la treabă, băieți, să plecăm. Pentru că nu prea mai avem ce să vedem aici. Ok, ușa asta unde duce? Oh, vezi că avem și pivniță pe aici. Ne lăsăm soția acasă, băieți, sau o luăm cu noi? Ce spuneți? Aici ce e? Alcool? Cine vrea să bea alcool, băieți? În rest, nu prea e nimic aici. Mai e o chestie din asta de vopsit. Că ar trebui să o luăm.
sincer să fiu cu voi, cred că ar trebui să o luăm. Poate o să avem nevoie de ea. Să vopsim ceva la mașină. Hai să o punem în portbagaj. Tot că nu e portbagaj aici, dar e portbagaj la mașina asta. Hai să-l iau și să-l pun aici în portbagaj. Ok. Să închidem capota. Că e capotă până la urmă. Deschidem ușa, băieți. Ne așezăm. Închidem ușa. Mamă, ce urât merge jocul uneori. Nu înțeleg de ce aia e faza. Chiar nu înțeleg de ce. Vezi că a pornit. Vezi că a pornit. Mamă, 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 ce nebuneală o să iasă băieții aici. Ce nebuneală o să iasă aici cu verzișoara asta. Nebunie la lipie băieții o să iasă aici. Ia să vedeți. Avem un bec aprins, dar nu știu de ce. Oh, de ce avem un bec aprins? Bateria? E un bec aprins, băieți. Aoleu, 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 aoleu. Stați puțin, stați puțin. Ce e asta, asta? Las-o așa ca să văd mai bine în față. Bă, dar ce alunecă. Bă, dar ce alunecă. Mamă, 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 mamă. Hai să vedem, băieți, unde ajungem. Zicea un abonat în rubrica de comentarii la episodul trecut, parcă, ca să tai și să las doar partea în care găsim case. Păi și ce rost ar avea jocul ăsta dacă tai toată partea asta și vă pun direct când ajung acolo. Jocul ăsta, din punctul meu de vedere, e conceput pentru chestia asta, să te chinui să ajungi într-un loc. Alți youtuberi eu știu că tai, că fac, că... Mie nu mi se pare normal să tai într-un joc de genul ăsta, că ăsta e jocul, adică... Ăsta e jocul, ce vedeți voi aici. Dacă aș tăia 10 minute din joc, nu ar mai fi jocul. Chiar nu înțeleg, adică, na. Să vă arate lucrurile mai interesante, probabil, dar până la urmă îl jucăm jocul așa cum este, jucăm joaca asta. Nebună. Așa fac și Neurotrack. Tai părțile neinteresante când pur și simplu mergem pe autostradă și vă pun direct finalul. Ce ar fi? Sau vă pun doar așa, când mai este câte o fază interesantă. În rest, tăiem toate părțile. Ce farmec ar mai avea jocul? Că pentru mine unul nu, nu-mi place să tai în jocuri foarte mult, decât unde trebuie. Poate mai scav vreo perlă, cum ar fi la CS, sau poate mai, nu știu, undeva să zici că se mai întâmplă ceva și trebuie ștersă o parte, o secțiune și așa mai departe, dar nu sunt adeptul să tai foarte, foarte mult pe episoade pentru că își pierd din farmec, din punctul meu de vedere. Nu aș mai fi eu natural. Până la urmă. Mamă, merge urât jocul uneori, nu am de ce să vă mint, adică și probabil și pe filmare se vede uneori. Mi se vede la fel și mie în joc. O să-mi fie mai greu să găsesc locațiile de această dată, că fiind zăpadă, probabil o să le detectez mai greu cu ochianele mele. Să vedem, să vedem. Am zis să mai filmez un episod de The Long Drive când am văzut că a strâns peste 200 de vizualizări clipuri precedent. Sincer, când l-am publicat nu mă așteptam. Cred că suntem la al patrulea episod de The Long Drive. A fost propus acolo de băieți pe Discord. Și am zis de ce nu, hai să-i dăm o șansă, să vedem cum este. Și chiar v-a plăcut, am rămas surprins. Avem ceva aici, oare? Da, avem ceva aici. Hai să ne oprim băieți aici. Șurelu, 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 șurel. Hai puțin mai în față. Ușor. Tragem frâna. Deschidem. Am ieșit. Am văzut aici o mânuță afară. Am văzut. Hai să deschidem aici porțile. Deschide porțile. Turcii mă înconjoară. Avem de vopsit aici cu galben, portocaliu, ce culoare mai fi asta. Avem o portieră. Dar nu știu dacă e pentru noi portiera asta. Aia e problema, că am mai făcut noi și data trecută chestia asta cu portiera. Dar ce portieră este asta? De pe față, de pe spate? De pe spate, cred că aici. Dar nu e aceeași mașină, nu e de la aceeași mașină. Ia uitați. E de pe spate, dar nu e de la aceeași mașină, băieți. Ia să vedem. Ia să vedem. Ia. Vedeți, nu se potrivește. Nu se potrivește și am mai făcut noi chestia asta și data trecută, deci hai să păstrăm totuși asta a noastră.
Mergem tot cu asta noastră până la urmă. Nu se potrivește, se vede foarte urât și am mai făcut și data trecută chestia asta noi. Uite aici alta. Ia să vedem despre ce este vorba aici. Nu știu cum rotesc chestia asta. Așa știu că dau sus-jos, dar nu știu pe ce butoane se rotește. O, pă, ce face pe pă? Auleu, și ăsta face ca în My Summer Car. Vezi că am apăsat pe ceva și acum nu mai merge. Am dat un restart, băieți, că nu știam ce s-a întâmplat, sincer, și m-a dat când am ajuns aici. Hai să vedem despre ce este vorba pe aici, prin interior. Ușa asta parcă am verificat-o. Asta trebuia să o verificăm. Asta trebuia să o verificăm și nu știam eu cum să rotesc. Habar n-am cum să rotesc. Rotate? Cum rotesc? Eu aia nu mă întreb, că nu știu cum rotesc asta. Nu știu, habar n-am cum rotesc. Uite, iară mi s-a... Pe Q blochez. What? Pe Q blocam. Aha, am înțeles acum. Aici dau aproape. Ok, vă, mă, cu... Ok, jocule, ok, jocule. Mă, nu știu, băieți, care e care, cum rotesc, eu nu-mi dau seama cum rotesc. Cum rotesc? Doamne, ce panoramă, vreau să văd portiera asta, cum o rotesc, nu știu. Hai, ia portiera în mână. Deci asta ar veni pe partea asta, practic. Ar veni pe partea asta. Bă, cred că e bună. Ia stai să ne uităm. Hai că o facem așa. O luăm. Și dau... Deci îmi dă sit. What? Eu îmi stric mașina, uite ce mi-a stricat mașina, îmi spar parbrizul la mașină cu portiera vieții mele. Bă, ce nebun îs, mi-a stricat portiera că nu pot să rotesc pe prostia asta. Du-te, uite cum mi-a stricat mașina din cauza portierei. Du-te, duceate-ai, lasă bă portiera asta aici că e bună, n-are nimic. Ia portiera în mână. Nu pot să... Doamne, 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 era bună și aia, dar dacă nu merge, pierdem timp aiurea. Bara asta ar fi interesantă, sincer. A, nu prea are rost să ne complicăm noi acum cu... Oh, gicule, ho! Sânge, what? De ce ar fi într-o canistră sânge? Deci e ulei, nu cred că avem nevoie de ulei. Uite, avem niște din astea foarte interesante. Oil. Hai să verificăm nivelul la ulei. Că nivelul la ulei chiar nu l-am verificat deloc, deloc gen. Avem, e ok. Water avem. Totul e ok la portbagaj aici, unde ar trebui să fie de fapt portbagajul. Hai să mai luăm unul din ăsta. Că poate avem nevoie gen. Dacă îi dau eu tab și încerc să fac asta la culoarea normală. Bun. Hai că am luat portiera cu totul, băieți. Am luat portiera cu totul, așa, random. Bă, în afară de ăstea, lucrurile stau bine pe mașina asta, adică chiar e ok. Chiar e ok și nu am de ce să vă mint. Uite, am reparat și asta. Nu vreau să pierdem mult timp așa. Gata, hai că l-am terminat și pe ăsta. Îl lăsăm aici, hai să ne punem portiera la loc, că văd că eu stric tot. În episodul de astăzi eu mă ocup cu stricatul mai mult decât cu făcutul, sincer să fiu cu voi. Uite, avem acolo niște canistre, dar e greu de ajuns la ele și jocul se mișcă destul de îngrozitor. E gazolină cu ulei, nu prea e bună gazolina cu ulei. Combinația asta nu prea e bună, băieți. Ulei avem și aici, hai să iau și acest recipient. Hai să ieșim de aici că merge îngrozitor jocul uneori. Îngrozitor merge jocul, băieți. Hai să-l las aici să deschidă ăsta, să iau ăsta, să-l pun aici și eu zic să plecăm la drum, băieți. Sau să ne punem la somn. Cred că ne punem la somn mai bine. Hai să închid portiera.
care nu e închisă, care acum e închisă și ok. Și să ne punem la somgen și după plecăm la drum, văd că ninge, plouă. Of, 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 of. Hai să plecăm, băieți. Mamă, cum se vede cerul. Încă nu e zi. Îi dăm așa și puțin pe noapte să vedem cum e. Mamă, mamă, mamă. Nebunește jocul ăsta uneori. Nu știu de ce, ce are, dar mă rog. Hai să vedem ce mai urmează să descoperim, băieți. Alunecă mai tare, se cunoaște că e iarnă. Deci se cunoaște că e iarnă, că e înghețat asfaltul. Deci la ce scaft e jocul ăsta, nu înțeleg de ce forțează atât de tare calculatorul. Asta pentru mine este o enigmă. Avem de mers probabil până la următoarea destinație. Mamă, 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 mamă. A sărit motorul, a sărit tot, băieți, a murit. Fai de capul și de zilele mele ce s-a întâmplat aici. Mamă, mamă, mamă. A sărit motorul din mașină, băieți. Ia uite motorul. Sânge pe aici. Dar cum a ieșit motorul de aici, dacă motorul meu e în spate? Doamne ferește. Ia uitați. A zburat motorul. Ce mai e și asta? Nu știu ce e asta. Eu sunt curios dacă putem pune motorul la loc. Ia. Vai de capul meu și de zilele mele. Am rupt mașina, băieți. Merge oare? Ia să vedem. A sărit portiera. Pa. Vezi că a pornit mașina. Vezi că a pornit mașina. Doamne ferește, așa cu ferească, mă, sfântul. Hai să luăm și janghina asta de portier, așa cum e, dar nu știu dacă putem să o punem. Da, nu putem să o punem, că nu știu pe ce... A, uite că, uite aici era, ok. Nu, asta închid eu. Nu prea sună bine motorul ăsta, dar... Hai să-i dăm, așa. Mamă, mamă. A luat motorul așa random de pe asfalt și... Au fofo, băieți. Mi-a framat acolo de asta. Nu înțeleg ce are jocul ăsta, că prima dată parcă mi-a mers bine când ne-am jucat. Nu știu ce s-a întâmplat acum. Ia să ne mai uităm prin setări pe aici, că merge, merge urât. Merge urât. Ia să opresc toate astea pe aici, anti-aliasing-ul de să-l las. Hai să vedem. Să vedem cum se mișcă în continuare. Bă, dar ce am făcut aici, Doamne ferește, și volanul, și bordul, și parbrizul, și toate le-am terminat. Vezi că se mișcă mai bine, parcă. O idee, parcă se mișcă mai bine. Probabil avem de mers până la următoarea destinație. Cu siguranță avem de mers până la următoarea destinație. Cum merge mașinuța, ținând cont că am avut accident frontal cu o piatră.
și a sărit motorul. Eu zic că chiar se ține bine după un asemenea accident. Chiar se ține bine după un asemenea accident. Bă, dar avem de mers, cred că până la următoarea destinație de ne cam plictisim. Iar o să vină una bună să zică că de ce nu șterg părțile astea. Ia să vedem piatra asta. Aoleu, a sărit buretele, a sărit. A sărit buretele din portbagaj, băieți. Bă, dar jocul ăsta e culmea. Doamne, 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 doamne. Era frumos să sară iar motorul. Bu, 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 bu! Wow! De unde a sărit portiera acu? Din spate? Vai de viața mea! Doamne, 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 doamne! Bă, dar ce am astăzi? Și pietre, o grămadă de pietre pe... Doamne ferește! Nebunie, băieți, nebunie! Hai să-i dăm drumul la motoare! Mamă, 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 mamă! Ce se uită ăsta așa în sus? L-am apăsat X? Eu nu cred că mai ajungem la vreo destinație în episodul de azi, băieți. În câte văd eu aici, nu prea. Nu prea. Mamă, mamă, vezi că e jalete. E jalete. Era frumos acum să tai, nu? Să pun direct când ajung la următoarea casă și să nu vedeți toată partea asta. Ai, mamă, dar avem de mers până la următoarea destinație de ne plictisim. Asta e că vezi și destul de greu, că mi se pare că unele sunt mai în stânga sau mai în dreapta. Uite acolo una. Uite-o. Uite-o și uite la ce distanță e de asfalt, adică e foarte greu să o vezi. E foarte greu să o vezi asta aici. Uite, o mașină. Hai să oprim și motorul, să ne dăm jos, gen. Uite ce mașină bună aici. Asta e Trabant, gen ăsta trebuie făcut, trebuie să-i pui și roți și de toate să vii aici. Uite o portieră, dar nu e pentru noi. Ulei, nu avem nevoie. Nu știu ce e asta, portieră. Vezi că portiera asta e forță. Vezi că portiera asta... Sau vine așa? Eu nu-mi dau seama. Tot nu e de la noi. Are mânerul ciudat. Ia să vedem. Dacă o scoatem pe asta... Și o punem pe asta... Hai că am spart iar... Nu e de aici. Nu e de aici, băieți. Mamă, nu merge pusă. Nu merge pusă, băieți. Nu merge pusă. Și asta. Pe aici. Ulei. Niște benzină nu ne-ar da. Niște benzină nu ne-ar da. Numai ulei. Pe aici nu ne ducem că nu avem ce căuta noi acolo. Să vedem sus dacă... A, nu, pe aici. Pă, aici. O sabie. What?
Da, foarte ciudat, băieți, cu săbiuța de samurai suntem, cu treburi din astea complicate pe aici. Băieți, cam ăsta ar fi episodul de Long Drive. Nu știu ce o să iasă la editat, că o să mai tai eu niște părți. Adică nu o să tai din drum, cum vrea un abonat acolo, cum v-am zis, când zicea să tai partea în care găsim locul, să pun direct când ajung aici. Am mai explicat chestia asta mai devreme, deci nu are rost să o reluăm. Uite, o oglindă. Și cred că oglinda asta ar fi bună, băieți. Ia de să dau eu pic la oglinda asta și să văd dacă pot să mă duc aici, că parcă oglinda mea nu era bună. Ia stați să văd eu ceva. Pot să scot eu oglinda aia? Nu știu unde a căzut oglinda aia, dar mă rog. Și dacă ne ducem noi aici... Opa! De ce s-a pus acolo? What? Dacă am pierdut și oglinda noastră. Am pierdut și portiera și oglinda. Am pierdut toate până la urmă. Hai să pun și portiera asta înapoi. Portiera care nu merge pusă înapoi. Ce are? What? Doamne, Doamne, Dumnezeule, Doamne. Terapia... Aha. Greu, greu. Dar nu știu, ne-am pus eu oglinda cealaltă. Ia stai să vedem dacă o pățim. Aelea, vezi că am stricat casetofonul, am stricat oglinda, am stricat tot din mașina asta eu. Să luăm și casetofonul. Și cam asta ar fi, băieți. Nu știu dacă data viitoare o să... What the fuck, nu înțeleg de ce s-a pus acolo, avem două oglinzi. Nu știu dacă data viitoare o să ne găsim cu aceeași mașinuță, băieți, pentru că am cam terminat-o, sincer, să fiu un episodul de astăzi. O să văd eu, o să mă gândesc. Depinde de susținerea voastră și dacă voi vreți episoade în continuare de The Long Drive, rupeți acolo butonașul de like să strângem măcar 40 de like-uri la acest episod. Pentru că este puțină muncă să găsești locațiile astea și... na. Deci 40 de like-uri, băieți, și noi ne vedem data viitoare. Numai bine, pa, pa!